În cele ce urmează o să vedem cum o să puteți folosi aplicația Delicious. Înainte de a vă povesti despre ce reprezintă această aplicație, ar fi bine să vă conectați și să vă creați cont, operații care durează foarte puțin. Aici este adresa pe care trebuie să o accesați, iar pentru a crea cont aveți în partea dreaptă opțiunea Join Now. O să creez un cont de test, deși eu am deja cont pe Delicious, aspect pentru care o să scriu câteva lucruri pe care și dumneavoastră o să trebuiască să le introduceți în funcție de ce identificatori doriți să aveți. Adresa de e-mail pe care o să trebuiască să o accesați în cazul în care vă uitați parola, dar nu este indicat, ar fi bine să rețineți identificatorii, care nu sunt decât username-ul și password-ul ce vor fi necesari în timp. Username-ul trebuie să fie ales astfel încât să vă identifice în mod unic, de aceea fiecare să se gândească și apoi să îl și verifice. O să încerc și eu, nu știu dacă este disponibil, da. Parola ar fi bine să o alegeți ca o combinație de litere și cifre. Acest lucru îl regăsesc și puțin mai jos, trebuie să aibă 6 caractere, trebuie să fie cel puțin o cifră și cel puțin un simbol sau un număr și nu trebuie să aibă nicio legătură cu username-ul pe care l-ați ales sau cu numele dumneavoastră, nici first name, nici last name. Apoi trebuie să scrieți codul de caractere pe care îl vedeți mai jos și, deși de obicei nu ține cont de majuscule și minuscule, ar fi bine să respectați și să bifați că sunteți de acord cu termenii și condițiile și că sunteți de acord să vă înregistrați. Deja mi-a creat acest cont, mă numesc Infotest în cadrul lui Delicious și al doilea pas care ar trebui să-l faceți ar fi să vă instalați aceste butoane sau cel puțin aceste două butoane care vă ajută în operarea cu această aplicație. O să vă arăt cum se pot instala astfel încât să poată fiecare să-și aleagă în funcție de ce tip de aplicație folosește. Eu lucrez cu Firefox-ul, dar dacă aveți o preferință pentru Internet Explorer, ar trebui să vă orientați după aceste opțiuni în funcție de ce doriți. Eu o să vă arăt pașii, deci am apelat pentru Firefox, apoi din nou pentru Firefox opțiunea, cum trebuie să aleg din nou Firefox, butonul de adăugare de butoane. Aveți grijă că în partea de sus se deschide o bandă pe care trebuie să accesați butonul Allow, după care așteptați până definitivează ce are de lucru, accesați butonul Install Now și iarăși așteptați până când vă cere să restartați Firefox-ul. Nu trebuie să aveți nicio grijă, pentru că indiferent câte aplicații aveți deschise, indiferent câte taburi sunt în cadrul acestei ferestre, el în momentul în care restartează Firefox-ul păstrează tot ce și redeschide fără să pierdeți niciun fel de date. Eu nu o să-i dau acest restart Firefox pentru că deja am butoanele, dar aceasta este toată procedura. Mai departe, ce urmează, o să detaliem după ce vă explic ce reprezintă această aplicație.